Avem ferestre normale, avem ferestre culisante și avem ferestre tip fațadă cortină, în care sticla vine pe exteriorul clădirii cu totul. Le vedem de cele mai multe ori la birouri, când avem deschideri mari de sticlă și înălțimi mari de vitraj, dar se întâlnesc și la case. Eu am folosit personal la câteva dintre proiectele mele. Dar vreau să vă arăt cum se face corect o fațadă cortină. Ce înseamnă cortină? Înseamnă că vine ca un cearșaf la fața clădirii. Adică întreaga fațadă vine nu băgată în interiorul clădirii, ci scoasă cu totul în afară și sunt fațade care nu au neapărat termoizolație, ci sunt continue de sus până jos. Dacă vă uitați la clădirile de birouri, veți vedea că marea majoritate a lor sunt îmbrăcate de sus până jos în sticlă și această sticlă trebuie să stea pe ceva. E bine, acest sistem se numește fațadă cortină și are trei componente principale. Are odată componenta de sticlă, pentru că ne permite să facem deschideri mari de vitraj și foarte, foarte înalte. Are apoi componenta de etanșare și închidere la apă cu profilul presor și are componenta structurală în care se preia greutatea sticlei și încărcările din vânt ce vin pe fațadă. Diferența fundamentală între o tâmplărie normală și o fațadă cortină este că sticla sau pachetul de vitraj nu mai este băgat în interiorul ramei de tâmplărie, ci este cu totul la exterior, este independentă și există doar aceste profile presoare și profile de structură. Există structuri pe aluminiu cu profil presor din aluminiu, există structuri din lemn cu profil presor din lemn și garnitură de închidere, există structură de lemn încleiat și există profil presor din aluminiu. Rolul acestei structuri din lemn este să preia odată greutatea sticlei, așa cum o spuneam, și împingerile sau forțele din vânt, motiv pentru care aceste elemente structurale secundare se calculează la rândul lor de către un inginer structurist. Dar partea foarte importantă și la o astfel de fațadă este componenta termică și este componenta de etanșitate la apă și la vânt, pentru că astfel de fațade sunt lovite puternic de vânt și componenta de etanșitate este foarte, foarte importantă. Avantajul o astfel de fațadă este că, repet, îți permite să ai ochiuri mari de sticlă și profile mici de exterior, care sunt aceste profile presor, care ajung undeva pe la un 4-6 cm față de 12-14 cm la cât ajunge o fereastră clasică. Dezavantajul este că nu se pot deschide sau dacă se fac ochiuri mobile, acolo lucrurile un pic se complică, dar o să vedem și o variantă de ușă glisantă băgată într-o fațadă cortină de la acest stand unde fac acum documentarea. Provocarea la o astfel de fațadă este cum punem sticla. Pe ce rezemăm sticla? Pentru că un pachet de vitraj cu 3 foi de sticlă, dacă vorbim, repet, de România, unde suntem într-o zonă climatică rece, unde pentru iarnă avem nevoie de aceste 3 foi de sticlă pentru a atinge coeficientul de transfer termic din NZEB și mai departe de casă pasivă. Apropo, aceste profile din spatele meu, Goodman Lara GF50, sunt certificate în standard de casă pasivă. Găsiți certificatul pe baza de date a Institutului de Case Pasive. Ăsta este și motivul pentru care le-am ales ca documentare, pentru că fiind certificate avem o garanție că toate detaliile sunt verificate și că funcționează. Provocarea cea mai mare pe care am avut-o în calculul de eficiență energetică pe astfel de fațade a fost glass carrier sau suportul de sticlă, pentru că acest suport are lungimi diferite în funcție de tipul de pachet de sticlă, care poate să ajungă și până la 750 de kg, cazuri în care vin astfel de profile din aluminiu. Aici avem niște profile din poliamidă care au o conductivitate termică mai scăzută, deci sunt mai bune din perspectiva performanței energetice și aceste console se prind la rândul lor cu niște șuruburi care trebuie să fie de regulă din inox, pentru că în zona asta există riscul de umezeală și de condens. Înainte de a pune sticla, pe structura de lemn sau de aluminiu se pune un profil de aluminiu, peste care se pune acest profil de etanșare la apă și la aer, după care se pun aceste piese de rezemare a sticlei, apoi se montează sticla și pentru realizarea etanșării se pun aceste capace care se numesc profile presor.
Aceste profile presor sunt formate din două componente. Este profilul presor în sine, format din aluminiu, care se prinde cu șuruburi în structură și vedem șuruburile în secțiune. Strângerea acestor șuruburi creează presiune pe garnitură și face etanșarea între profilul exterior și garnitură, pentru că pe aici vine apa. Apoi se pun aceste capace ornamentale care și ele trebuie să fie clipsate bine, pentru că pe fațadă mai am împingeri din vânt, dar mai am și sucțiune din vânt și riscă să-ți zboare de acolo ca foile de hârtie. Mergând mai departe, vedem console de susținere pentru sticle mai grele din aluminiu. Aceste profile pot să ducă până la 750 de kg per metru liniar, dar vin cu provocare din punct de vedere termic, pentru că dacă facem o casă pasivă sau o clădire în standard de casă pasivă, atunci trebuie să introducem punțile termice ale acestor suporți de sticlă în PHPP. Mie mi-a luat vreo câteva luni și câteva proiecte să mă prind cum se introduc corect în fișa de declarare a componentelor de casă pasivă. După care e foarte important circuitul apei de pe fațadă, respectiv scurgerea apei, indiferent de tipul de structură pe care îl folosim. Sunt foarte importante aceste garnituri, garnituri cauciucate. Acum, acest cauciuc e un termen generic, de fapt sunt niște garnituri fie din EPDM, fie din anumite tipuri de cauciucuri ce au și rezistență la ultraviolete, rezistențe mecanice mari, sunt destul de flexibile să permită presarea și, bineînțeles, sunt inerte la contactul cu apa. Tot acest circuit de scurgere a apelor trebuie gândit pentru a duce apele afară, pentru că poate exista riscul de infiltrații prin acele garnituri dacă nu s-a făcut bine presarea sau dacă s-au degradat în timp, și atunci profilele orizontale se întrerup în așa fel încât să fie lăsat acest spațiu de gardă pe unde se scurgă apa și mai departe apa să fie preluată jos și drenată afară. Foarte important tot timpul gândirea la scurgerea apelor. Eu am lucrat cu ferestre de la Goodman în câteva dintre casele pasive pe care le-am certificat. Marea majoritate a culisantelor, de fapt cred că toate culisantele pe care le-am făcut au fost de la Goodman. Fac elemente de aluminiu pentru ferestre compozite lemn-aluminiu, fac și ferestre de aluminiu plus o serie de accesorii aferente sistemelor de tâmplărie din aluminiu, și la nivel de ușă culisantă mai este Mira Thermu 80, tot de la Goodman, certificat în standard de casă pasivă, pe care l-am folosit chiar la ultimele case certificate de curând. Tot ei, ca producători, oferă și acest sistem al lor de fixare și de clipsare a unei structuri de lemn. De regulă, o astfel de structură de lemn vine din partea unui producător de ferestre din lemn sau de case din lemn. Adică aici nu e neapărat o limitare, singura limitare este să fie lemn încleiat și calculat la forțele care apar. Dar există aceste sisteme de îmbinare cu clipsuri. Piesele se pun pe elementele orizontale într-un capăt și pe elementele verticale sau pe montanții verticale în celălalt capăt, și aceste piese intră amândouă una într-alta și la final avem o îmbinare invizibilă de pe interior. Mai rămâne bucățica asta care se acoperă oricum cu sticla, dar dacă ne uităm din interior, unde această structură are rol estetic, nu vedem niciun fel de îmbinare și nici vreun șurub dat câș sau colțare aia urâți metalici ponosiți, nu? Ci avem îmbinări curate între elementele de lemn, chiar și atunci când vorbim de elemente la unghi. Întorcându-ne la partea de certificare în standard de casă pasivă, regăsim profilul LARA GF50, certificat de către Institutul de Case Pasive de la Goodman, standul unde suntem. Vedem secțiunea de profil, zona de izoterme, aici am măzgălit-o din greșeală când trăgeam una dintre duble, dar ce vedem foarte important sunt coeficienții de transfer termic dat pe fiecare element de ramă. Pentru o grosime de 50 de mm vedem că avem coeficient de transfer termic de 0,91 W pe metru pătrat Kelvin și factorul de temperatură FRSI e mai mare de 0,70. Asta înseamnă că nu există riscul de formare de condens și în viitor de mucegai pe aceste profile. De asta este important pentru mine ca proiectant să aleg profile certificate, pentru că aici, pe lângă partea tehnică și termică, am o certificare că nu se va forma condens și mucegai și mai primesc și o serie de instrucțiuni de montaj corect ca detalii de montaj în diverse situații constructive. E destul de greu să vii la stand cu o dita mai fațada cortină, așa că vă arăt câteva poze și ilustrații cu ce înseamnă o astfel de fațadă cortină la nivel de scară, dar aici la standul celor de la Goodman am regăsit această bucată extrasă dintr-o fațadă cortină, ce are integrată și o ușă culisantă, gândită și modularizată la dimensiunea montanților și a ochilor de fereastră. Asta pentru a nu strica aspectul și geometria fațadei, și este o ușă culisantă ce glisează în laterală. E tipul de ușă pe care eu l-am folosit în casele din România, doar că de data asta este inserat în fațada
cortină și montanții acestei ferestre sunt suficient de mici cât să preia conturul fațadei cortină. Acest producător caută parteneri locali care să facă parte de tâmplărie din lemn și ce mi se pare mie interesant e că pentru producătorii tradiționali de ferestre din lemn poate să fie un upgrade, poate să fie un scale up, adică poate să fie o îmbunătățire a profilor pe care le ai, pentru că filozofia lor este ca tu să faci fereastra de lemn la tine în țară și ei să livreze partea de aluminiu adaptată pe fereastra respectivă. Bineînțeles, aici trebuie o corelare foarte bună pe tablou de tâmplărie. Eu când am lucrat pe astfel de profile, se definitiva tabloul de tâmplărie final cu toate detaliile de montaj, după care pleca și la producătorul de ferestre și către ei mai departe, către Goodman, pentru a genera aceste profile de aluminiu extrudate și realizate în Germania, la vreo 30 de km de această locație. Din exterior nici nu dai seama că este o fațadă cortină din lemn, pentru că este această placare cu aluminiu și atunci s-au îmbinat cele două dorințe foarte mult cerute în general în piață, și anume lemnul pe interior e un material foarte cald și plăcut ca element estetic, pe exterior avem aluminiu care este foarte, foarte durabil și care nu are probleme în timp. Bine, cei de la Goodman au făcut și varianta de profil presor din lemn, cu o mențiune foarte clară că are nevoie de mentenanță și că e posibil ca după un anumit interval de timp să trebuiască să schimbe acele profile. Dar se pot integra și jaluzere, pentru că, într-adevăr, problema fațadelor cu multă sticlă este supraîncălzirea pe timp de vară și atunci se pot insera și diverse profile de rulouri care să ne protejeze pe timp de vară de încălzire. Nu funcționează perdelele și jaluzelele interioare, pentru că dacă soarele ți-a intrat în casă, a creat efectul de seră și a încălzit casa. Așa că tot timpul aceste rulouri se pun în exterior și mare atenție la tipul de casete în care intră aceste rulouri. Încă o chestie faină de știut când vă puneți rulouri exterioare este că nu trebuie să umbrească 100%, ci se pot regla înclinațiile lamelelor după cum bate soarele și după cum vrei să faci diferența între lumină și protecția la încălzire. De regulă, suprafețele lamelelor sunt tratate în așa fel încât raza solară care pică să fie reflectată înapoi, dar să reflecte înspre casă componenta de lumină care se duce pe tavan și atunci ai senzația de lumină în casă, chiar și cu rulourile trase. Dualitatea asta lemn-aluminiu rezolvă mai multe probleme într-o tâmplărie, rezolvă problema estetică, pentru că din interior ne place să vedem de regulă materiale calde, în exterior avem materiale durabile, rezolvă și componenta termică, pentru că se mai pot insera suplimentar și termomodule între lemn și aluminiu. Avem durabilitate foarte bună pe exterior, așa cum spuneam, dar tâmplărie lemn-aluminiu ajunge la preț dublu față de cea de PVC, cea mai documentat de aici, iar o fațadă cortină poate să ajungă la 3-4 ori prețul comparativ cu același metru pătrat de fereastră clasică. Așa că aici nu mai vorbim de comparații cât mă costă pe metru pătrat, ci vorbim de alte cerințe de estetică sau de o arhitectură de bună calitate. Profilele sunt disponibile și în România, vă las detalii aici, în descrierea acestui material video, și încurajez cât mai mulți producători de ferestre din lemn să adopte această tehnologie, pentru că spre asta se merge din ce în ce mai mult. Salutări de la Fensterbau Frontale 2024, unde am venit să documentez pentru voi tot ce înseamnă inovații și noutăți cu și despre ferestre.